Vezi că te-am filmat, că m-ai făcut țigan. Vezi că te va la pușcărie. Te începă, mă, tale. Bre, n-am eu treabă. Ce treabă am eu cu ce a făcut? Ăsta, măgarul ăsta, tu nu știi ce mi-a făcut. Ce treabă? Uite, uite cacatul ce face cu mine. Uite, uite țiganul. Așa, așa. Păi trebuie de fie țigan, că eu nu-l văd negru. Eu nu-l văd negru să fie țigan. Păi dar vorbește frumos, tu veni să faci scandal la mine la față. Încuie poarta. De la poliție să nu mai intri la tata sus și nici încoace, că eu n-am voie cum o să intri. Te duci și cu mine și mă duci testament. Dă-te la o parte. Nu ți-ai putut jocul ăsta cu de mine. Acum vrei să fii aici? Tu răspunde ce ți-am spus. Păi, doamna de crăpile. Să rușine, mă, să vă... Când a fost cu ultima oară în spital, a știut că trăiește, nu a fost rușine când a venit după aceea și v-a zis că vrea să stea, că știți puțin la celălalt aici. Da? A stat în spital lângă el și n-a fost în stare să dea niște bani. I-a cerut bani să plătiți impozitul la casă și a mâncat. Uite ce face nenorocul. Eu vreau cheia de la casă. Dacă nu dați cheia de la casă, chemați poliția. Tu cheia de la Hai să vezi tu abuz de Eu am putere. muncit acolo. Da, dragă, eu să stau aici și arăt toate actele și o să vedeți voi ce se întâmplă. Du-te, du-te, de la Cât poarta îmi mea. pasă mie de lumea din jur? Nu-mi dau doi bani pe acolo. Am venit în curte, pe data de 10 ani din curtea asta, am venit aici și face scandal. Să ne muri, eu o să aibă. Eu te aduc în tribunal, te dau afară pe poartă legală. Dă-mă după ce să dărâmă testamentul. Aici, O să vezi tu ce la ce să vedem dacă Nu știu spune ce înseamnă că poliția, tu n-ai fost... am găsit din curte, dacă am... Nu dacă se mai tare ca mine, auzi? Eu cred că tu nu-ți dai seama ce înseamnă un testament. Tu n-ai fost... Că l-ați băgat pe tata în pământ, nenorociților. Cine a băgat? Dă-i! Dă-i! Băgat pe tata în pământ. Dă-i! L-ai ținut în spital 3 zile și n-ai știut să-i dai bani la doctor. Ai știut să-i dai bani la doctor, mă? Ai știut? Cine faci tu, fără? Știi ce făceam, tata? Mă faci pe Vorbea cu mine la telefon și îmi spunea, mamă, tata, dă bani. Mă faci pe mine Băi, nenorocul. mă, Cătălin, nu dă Ia bani. dracului, Ha? dă afară. Hai, nu mă fac. Nu mă fac. Dau eu afară. Nu mă dai Hai, afară. dă-mi. Ieși. Ieși, mă faci pe mine nenorocită. Hai, dă. Hai mă, dă, ieși afară. Poartă futu-ți gura, mă, de Așa făceai, mă, Dă-mă pe mine poliția. Ai filmat? Da, tot. Curtea ta! Din curtea mea și a fetelor mele să fac. Eu am venit să văd în ce hal arată tot ce a lăsat tata. Mă faci tu pe mine Nu nenorocită. l-am făcut pe Cătălin. Nu. Eu l-am făcut pe Cătălin, nu mai Mai zic. făcut pe mine. Poți să filmezi până mâine. Dacă filmă poliția. Hai la poliție. Asta crede Da? că e remedul aici. Ai grijă că sparge telefonul. Stai cu minte. George. George, stai cu minte. Hai la poliție. Hai la poliție. Dai vină cu asta. Țigan borât. Să nu mai intri. Că dragi mă. Faceți abuz de putere, a? N-ai ce căuta nenoroc. Să vedem cum o să răspundeți voi la testamentul care este. Pentru că spuneți că sunteți miliardari. Nu, tata v-a dat afară din casă prin acte. Și voi stați într-o casă care nu e a voastră. Uite-te ce Hai că să arăt eu. Ieși. Hai că la poliție vă duc. Hai. O casă care nu e a voastră. După ce mama Săracilor. ți-a făcut La servicii, Vezi că a dat în mașină, vezi că a dat în mașină. ai făcut, mamă? Am făcut în spinare. Spinare, ieși. căcam-mă și în votul de filmarea mătii. Hai,
Gata?